motiv pentru distrugerea Ierusalimului. So I asked him, could it be that these men who wrote these historical documents in cuneiform tablets were trying to put forth some idea of their own? Așa încât l-am întrebat, se poate întâmpla ca toți acești oameni care au scris tabletele în litere cuneiforme au încercat cumva să pună în acele texte ideile propriile lor idei, adică modificând? He said it would have required a conspiracy throughout the whole empire to produce that, because there were thousands of tablets and all of them pointed to this date of 586-587. El a spus că ar fi fost nevoie de o conspirație în întreg Imperiul Babilonian ca să se întâmple această schimbare, pentru că toate evidențele arătau anul 586, anul 587. So a man in Sweden named Carl Olof Johnson, așa încât un bărbat din Suedia pe nume Carl Olof Johnson, decided to do research of the matter, a hotărât să cerceteze chestiunea, and he even learned some of the ancient languages like Akkadian. Și el a învățat unele limbi antice precum acadiana. He traveled other countries. He went to London to the British Museum. A călătorit în alte țări, a mers chiar și la Londra, la Muzeul Britanic. And then he published a book titled The Gentile Times Reconsidered. Și apoi a publicat o carte intitulată Timpul păgânilor reconsiderat. But before he published the book, he sent a manuscript to the Brooklyn headquarters. Și înainte să publice cartea, a trimis manuscrisul la birourile din Brooklyn. And I received it and read it, and I was amazed because I had spent 1 year on this subject of chronology, and I realized that I had just barely got below the surface compared to what he had done. Și am citit-o și am rămas uimit pentru că petrecusem un an de zile în problema cronologiei și nu reușisem să acumulez nici măcar informație minimală spre deosebire de ceea ce făcuse el în acea carte. Persoana respectivă era un om credincios sau nu era credincios? Was that person a believer or he wasn't a believer? He had been an active witness for many years, a pioneer and an elder. And then when he wrote this material, it came to Brooklyn, and afterward, the elders there in the branch office there took action against him, and he was eventually disfellowshipped. Fusese de foarte mulți ani un pionier activ în cadrul organizației și în momentul în care a apărut această chestiune, bătrânii au luat măsuri împotriva lui și l-au excomunicat. Pentru că totuși anul 1914, după toate cunoștințele noastre, a fost cel mai bogat an, cred că în întreaga istoria a omenirii, legat de profeții și de tot ceea ce s-a întâmplat. Noi cum rămânem în urma acestui? So, how are we to conclude? What are we to conclude about that? That's also an idea that people have, that 1914 was such an unusual date, and that things had taken place in that year on that have never happened before in human history. Într-adevăr, oamenii cred că anul 1914 a fost un an de importanță capitală în care s-au întâmplat evenimente care nu se mai întâmplaseră până atunci în istoria omenirii. And for that reason, this same man, Carl Olof Johnson, joined with another Swedish man and prepared a book titled The Sign of the Last Days When. Și din acest motiv, Carl Olof Johnson, cel menționat anterior, și cu un alt bărbat din Suedia, a pregătit o carte intitulată what was the title? The Sign of the Last Days When. Semnul vremurilor de pe urmă, când? And they took up each feature of things: wars, famines, pestilences, and earthquakes. Și au luat fiecare argument din descriere: război, foamete, boli, cutremure de pământ. And they showed that in every case there were periods of history that were far worse than that from 1914 on. Și a arătat că în fiecare caz în parte au existat perioade din istorie în care toate acestea s-au manifestat mult mai grav, mult mai acut decât atunci. The matter of wars, for example, in Europe you had a war that lasted not 4 years like the First World War.
De exemplu, în Europa am avut un război care a durat nu 4 ani, cât primul război mondial, You had a war that lasted 30 years. ci 30 de ani. And the whole history of mankind, if you read it, it's one war after another war after another war after another war. Și întreaga istoria omenirii, dacă o citiți, este plină de relatări despre un război, urmând altui război, urmând altui război și așa mai departe. As far as famines are concerned, the conditions previous to 1914 were much more worse than În ceea ce privește foametea, condițiile dinainte de 1914 au fost mult mai Am grave. înțeles și n-am înțeles. Dar vreau să pun altă întrebare. Vă rog să mă lăsați. Vă rog, faceți liniște, trebuie să auzim și întrebarea. Din același comentariu, reiese că vă referați, dacă bine mi-amintesc eu, vă referați la mulțimea mare de oameni. Și mai făceți o referire cu privire la cina de amintire. And another reference to the memorial. N-am înțeles bine. Dacă mulțimea mare de oameni avea drept de a se împărtăși, sau nu avea. And I did not understand very well if other sheep have the right to partake in the symbols or not. Și dacă trebuie totuși să existe simbole pe masă. And if we must, at any rate, have the symbols on the table. we need to go to the scriptures themselves to see what those symbols represent. Trebuie să mergem la Scripturi ca să vedem ce înseamnă aceste simboluri. In John chapter 6, În Ioan, capitolul 6, it shows that after Jesus had fed thousands of people by multiplying miraculously loaves of bread and pieces of fish, se spune după ce Iisus a hrănit mii de oameni, multiplicând, înmulțind printr-o minune pâinile și peștii. after that he crossed over the Sea of Galilee to the other side, A traversat Marea Galilei în cealaltă parte and thousands of people followed him. și mii de oameni l-au urmat. And Jesus said, you followed me not because of the signs that you saw, but because of the food that I gave you. Și Iisus a spus, m-ați urmat pe mine nu datorită semnelor pe care le-ați văzut, ci datorită hranei pe care v-am oferit-o. But he says, don't pursue the bread that perishes, Dar but the bread that leads to eternal life. a spus, nu urmați pâinea pieritoare, ci pâinea care duce la viață veșnică. He said, I am the bread of life. El a spus, eu sunt pâinea vieții. Your forefathers ate the manna in the desert and they are dead. I am speaking of the bread that came down from heaven, which a man may eat and never die. I am that living bread which has come down from heaven. If anyone eats this bread, he shall live forever. Verses? Which are the verses from? 46 to 51. 46 to 51. It says, moreover, the bread which I will give is my own flesh. I give it for the life of the world. Eu sunt pâinea vieții, așadar, deci este citatul din Ioan 6 cu 46 în traducerea pe care o are Ray, în traducerea Cornilescu revizuită, cea pe care o folosesc eu, este ceva mai jos, deci versetul este de la 48. Eu sunt pâinea vieții, părinții voștri au mâncat mană în pustie și au murit. Pâinea care se pogoară din cer este de așa fel ca cineva să mănânce din ea și să nu moară. Eu sunt pâinea vie care s-a pogorât din cer. Dacă mănâncă cineva din pâinea aceasta, va trăi în veac. Și pâinea pe care o voi da eu este trupul meu pe care îl voi da pentru viața lumii. And he went on to say, in truth, in very truth I tell you, unless you eat the flesh of the Son of Man and drink his blood, you can have no life in you. Și a continuat prin a spune, adevărat, adevărat vă spun că dacă nu mâncați trupul Fiului Omului și dacă nu beți sângele Lui, nu aveți viața în voi înșivă. He says, whoever eats my flesh and drinks my blood possesses eternal life, and I will raise him up on the last day. El spune, cine mănâncă trupul meu și bea sângele meu are viață veșnică și eu îl voi învia în ziua de apoi. Whoever eats my flesh and drinks my blood dwells continually in me, and I dwell in him. Cine mănâncă trupul meu și bea sângele meu rămâne în mine și eu rămân în el. So he shows what the emblems represent. The bread represents his body, which he gave on behalf of us. Deci el arată